Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 9-15 februarie, așa că dacă aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă reamintesc, este o lectură general colectivă, așa că luați din lectură doar ceea ce voi simțiți că rezonează. Desigur, nu uitați cei care sunteți poate pentru prima oară aici pe canal, dacă rezonați nu numai cu mesajele, ci și cu modul în care eu fac această lectură, vă invit cu mare drag să vă abonați, asta dacă doriți, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Nu costă bănuți, ține doar de dorința voastră. De asemenea, trebuie să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți și trebuie să vă spun că apreciez enorm de mult fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Haideți să vedem acum care este energia voastră pentru această nouă săptămână de februarie și avem runa vikingă Nautis. Nautis care ne vorbește foarte mult de acea necesitate de a amâna sau de a avea răbdare, dar în general de a amâna anumite lucruri, anumite situații, anumite acțiuni. Probabil că în această săptămână vor apărea poate anumite restricții sau niște restricții pe care voi vi le impuneți sau anumite mici obstacole. Cert este și cred eu cel mai important că veți învăța să vă descurcați cu anumite limitări și chiar și cu anumite frustrări de neputință pe care le puteți experimenta în această săptămână. Și asta nu e un lucru puțin. Da? Să te poți descurca de gât strict cu ceea ce ai. Trebuie să vă spun un lucru important și anume faptul că rezultatul depinde foarte mult de acțiunile voastre în această săptămână și chiar puteți experimenta o recuperare a încrederii față de voi în primul rând sau față de alte persoane, dar tendința în această săptămână mai degrabă aș spune că este de ca unele lucruri să se amâne, unele acțiuni să se amâne, nu neapărat poate din cauza voastră, ci pur și simplu din cauza unor anumite restricții, unor anumite piedici care pot apărea. Cumva, să zicem așa, nu va exista o anumită fluiditate în așteptările pe care voi le aveți pentru această săptămână. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Să vedem ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 9-15 februarie. Să vedem. Interesant. Dragilor, situația actuală îmi vorbește de un interes posibil sau scopul, mai bine zis, ori în a face o călătorie în exterior, posibil o călătorie lungă, care depășește granițele, să zic așa, într-o altă țară, la distanță. Mai putem vorbi de anumite proprietăți, vânzare, cumpărare de anumite proprietăți. Aici s-ar axa pentru alții, interesul lor. Mai putem vorbi de
Eu aș spune de un contact în mare parte cu străinătatea, un contact cu oameni care se află dincolo de granițe, de granițele unde voi vă aflați în acest moment. Pentru alții, acest arcan major, lumea, ne vorbește de dorința de a încheia ceva, de a încheia un capitol, o etapă din viața voastră, de a finaliza ceva. Poate că există ideea asta de a face lucrurile, mai ales pe plan profesional, cumva în felul vostru. Poate că unii chiar ați fost, vă simțiți oarecum blocați în ceva legat de muncă, dar există această dorință de a lua, cum se spune, taurul de coarne și indiferent cum eu trebuie să merg înainte. Există un anumit curaj, există o anumită încredere în voi înșivă care, cum să spun eu, vă împinge să nu vă lăsați. Ce este de asemenea interesant, eu vă dau variantele, dacă nu rezonați, asta este, nu e niciun fel de problemă. Dar ce nu este în favoarea voastră în această săptămână, posibil să nu fie ori vreo autoritate legală care ține de, nu știu, plecând de la avocat, judecător, procuror, notar, sau o persoană care are un mod de a comunica foarte direct, vreun șef, este cineva care are un rang destul de înalt și poate să fie și contabil și care totuși în această săptămână posibil să nu fie tocmai în folosul vostru. Dar în același timp, dat fiind că este totuși un rege de spade și foarte bine vă poate reprezenta și pe voi, da? Pentru că reprezintă zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Mare atenție, în această săptămână, rigiditatea, modul de comunicare foarte direct, foarte dur, impunerea unui punct de vedere într-un mod, să zicem așa, un pic mai agresiv, un pic mai brutal, poate să vă cauzeze probleme. Cumva încercați să nu deveniți prea excesiv în felul în care vă impuneți punctele de vedere, vă impuneți ideile sau în felul în care voi comunicați. De ce? Pentru că acest comportament poate deranja și e posibil să deranjeze poate chiar pe cineva care are un anumit statut înalt. Așa că bine ar fi în această săptămână să încercați să fiți un pic cât mai maleabil posibil, mai ales dacă stăm să ne uităm și la energia acestei săptămâni, veți învăța să vă descurcați cu anumite limitări. Eu știu că nu este pe placul vostru să nu puteți să spuneți un adevăr, să nu puteți să scoateți ceea ce voi considerați că nu este corect, dar aceste limitări, pe de o parte, o să vedeți că vă ajută să vă păstrați calmul, vă ajută să vă păstrați rațiunea și cumva poate chiar să vă cunoașteți un anumit interes. Paradoxal, ce este favorabil pentru voi în această săptămână este acest 10 de spade. Și o să spuneți, cum, Domne, să fie favorabil ceva care mă doare? Nu e vorba neapărat de acest lucru. 10 de spade, de fapt, este, cum să spun eu, acel moment de decepție în care, paradoxal, dacă tu vei reuși să te descurci cu aceste limitări,
tu vei descoperi anumite jocuri ascunse, vei descoperi lucruri care chiar dacă vor crea o mică furtună acolo în mintea ta, în sufletul tău, de fapt te va ajuta să vezi lucrurile fix așa cum sunt. Cum să spun eu, este o schimbare dramatică, dar care în același timp va aduce și lucruri bune, îți va aduce lucruri favorabile, îți va arăta exact ce jocuri fac alții, chiar dacă te vor decepționa, dar vei vedea adevărul gol-goluț. Și atunci vei înțelege cu adevărat de ce anumite lucruri se întâmplă, de ce lucrurile nu sunt fluente, de ce situațiile nu se mișcă. Da, e un fel de, ca să zic așa, dintr-o situație aparent rea, negativă, de fapt vor veni lecții importante care pe tine te vor ajuta enorm de mult. Pentru că îți va schimba perspectiva total. Va schimba total această perspectivă. Și e posibil ca o așteptare destul de dificilă în sfârșit să se termine, pentru că vei vedea lucrurile așa cum sunt. Chiar dacă această trezire, ca să-i spunem așa, vine într-o modalitate nu tocmai plăcută. Eu aș spune mult că e vorba de decepție. Cineva te va decepționa sau o situație te va decepționa, dar în același timp vei descoperi multe lucruri importante și care îți vor fi de folos. Ce poți controla? Poți controla ideea de a o lua de la capăt sau nu? Poți controla la ce riscuri vrei să te expui sau ce riscuri vrei să-ți asumi. Trebuie să vă spun că nebunul este guvernat de către Uranus și are mare legătură cu voi, dragilor. De ce? Pentru că Uranus este guvernatorul vostru și eu aș spune că voi puteți controla foarte bine când să începeți din nou, când să se acționeze acea rebeliune. Puteți controla de asemenea ce să faceți cu comportamente care vă deranjează, adică stă cumva în energia voastră. Voi veți decide în această săptămână dacă vă eliberați de anumite restricții sau dacă probați ceva nou sau dacă vă desprindeți de, nu știu, ceva familiar în care ați stat o lungă perioadă de timp și asta doar pentru a obține ceva care chiar vă interesează și de asemenea renunțarea la ce nu corespunde, la ce vreți voi să lăsați în urmă, ține foarte mult de voi toate aceste lucruri și stă în controlul vostru. Ce nu puteți voi controla o regină de bâte, nu puteți controla probabil o energie de foc, berbecler sau săgetător, care are o anumită energie destul de dominantă. Aș putea să zic că nu ține neapărat de voi să puteți avea chiar o reușită destul de rapidă pe plan profesional. Că, uite, poate reușiți unii dintre voi, cei care căutați un job, să găsiți un nou loc de muncă cu șefi, cu colegi posibil un pic mai în vârstă decât voi. Și aș mai spune că tindeți în această săptămână să achiziționați lucruri noi. Va apărea, și aici trebuie să o țineți un pic, chiar dacă e pe poziția ce nu puteți controla, totuși trebuie să încercați să o faceți, veți fi tentați să achiziționați lucruri noi, că e pentru casă, că e pentru voi personal, apare această tendință. Cum de asemenea
Ce nu puteți voi controla o energie, mai ales când e vorba de relații. În mare parte ar putea fi vorba de partea asta maternă, plecând de la bunică, mamă, soacră, soră, poate să fie cineva feminin, dar clar, cum este o energie generală, puteți să adaptați. Cert este că există o anumită influență pe care voi deocamdată nu o puteți controla. Această energie să influențeze relația voastră de cuplu, poate să fie atât pe parte pozitivă cât și pe parte negativă. Din câte văd aici, să faceți ceva în comun, să influențeze un proiect în care este implicată această energie, în afară de voi și de perechea voastră. Influențează foarte mult un proiect în comun, care poate sau nu să aibă legătură în mare parte cu munca sau cu bănuții. Acum, dacă vorbim de ideea ca voi să aveți un ascendent în zodii de foc, berbec, leu sau săgetător, atunci aș putea spune că sunteți în această săptămână, există o energie precisă, decisă, hotărâtă, care vă poate ajuta să spunem, indiferent de întârzieri, indiferent de piedici, să obțineți ceea ce voi vă doriți, să nu vă lăsați până nu obțineți ceea ce voi vă doriți. Apare într-adevăr menținut această stare de a fi independent, de a face lucrurile în maniera voastră, dar în același timp de a fi și în centrul atenției. Nu veți accepta foarte ușor răspunsuri negative la întrebările pe care voi le veți spune și eu aș spune că puteți, mai ales și singuri, puteți să cunoașteți pe cineva ori într-un grup de prieteni, ori în urma unui eveniment social, ori chiar prin intermediul internetului. Nu știu, poate pe grup de WhatsApp sau în alte site-uri de socializare, cum de asemenea putem vorbi chiar și de locul de muncă, da? Într-un anumit colectiv să întâlniți pe cineva care să vă atragă atenția. Acum, haideți să vedem și ce cavaler de dragoni sau cu ce mesaj vine pentru voi, dragilor din Vărsător. Ia să vedem pe cine avem. Și l-avem pe Merlin și pe Liliana, dragonul Liliana. Avem numărul 19 sau numărul 10 și spune așa: iubește-te pe tine fix așa cum ești. Ești nemaipomenit și fii deschis către tot și către toate celelalte vieți diferite, este, cum să zic eu, are o conotație un pic karmică, dat fiind că l-avem și pe Merlin, nu? Magicianul lui Arthur din Camelot. Deci, iubește-te pe tine așa cum ești grozav, ești nemaipomenită și toată această deschidere provine din viețile anterioare, din toată experiența pe care voi ați avut-o și toată suma lor cumva îți dă foarte multă putere. Ca și concluzie acestui mesaj, aș spune că pentru voi, dragilor din Vărsători, vorbește oarecum de acceptarea propriei voastre complexități. Adică nu e nevoie cumva să vă limitați doar la o singură, cum să spun eu, versiune a voastră. Da? Din toate schimbările, din toate ideile, din toate etapele prin care voi ați trecut și pe care le-ați trăit, de fapt, este
o complexitate, apare adevărata voastră, atât putere cât și personalitate și cumva trebuie să vi le acceptați cu totul, da? Să le luați la pachet, ca să zic așa, și să vă iubiți așa cum sunteți, cu bune, cu rele, toate suntem diferiți, indiferent de ce spun alții, avem o autenticitate fiecare dintre noi. Da? Ne diferim cu ceva anume față de celălalt de lângă noi. Și asta, de fapt, trebuie să apreciați. O perioadă în care trebuie să apreciați acest lucru și să vă acceptați fix așa cum sunteți. Dat fiind că, dragilor, mulți dintre voi își vor celebra zilele de naștere, vă zic la mulți ani tuturor, să aveți zile liniștite, să aveți această săptămână, avem și Sfântul Valentin, să aveți parte de multă iubire. Trebuie să-i spun la mulți ani, nu știu, sper să mă urmărească nepoatei mele Andreea, care pe 14, chiar de Sfântul Valentin, își celebrează ziua de naștere, așa că îi urez din tot sufletul și numai ei și tuturor celor care în această perioadă între 9 și 15 februarie faceți o anumită vârstă și bineînțeles tuturor celor care îi cheamă și Valentin, Valentina, tuturor multă iubire, să fiți sănătoși, să aveți parte de tot ce e mai bun, de tot ce e mai frumos și desigur, preluând mesajul lui Merlin, acceptați-vă, iubiți-vă așa cum sunteți. Pentru toți ceilalți și pentru toată lumea, vă mulțumesc că ați ales să fiți aici alături de mine. O săptămână minunată, așa cum am mai spus, să fiți înconjurați de liniște, de pace, de echilibru, de multă, multă iubire. Iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, zburați înalt, suflete frumoase.